Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Fiul și Marea Puterea Duhului Sfânt. Cu toții să spunem amin. Amin. Dragii mei, este bucurie mare pentru că este sărbătoare în ceruri și la sărbătoarea aceasta cu toții trebuie să ne apropiem de trupul și sângele Domnului. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul. Ascultați-mă, dragii mei, așa după cum a zis prezbiterul Bisericii, Dumnezeu să-l binecuvinteze, n-am să trec 5 minute, dar în acești 5 minute vreau să vă aduc câteva cuvinte din partea Domnului. Au vorbit așa de frumos frații mei care au trecut înaintea noastră. Dumnezeu să-i binecuvinteze, Maomos știe Domnul. Mă bucur pentru ei că Dumnezeu îi dă cuvânt, Dumnezeu îi deschide ușa de cuvânt. Și pentru lucrul acesta mă bucur. Știe Dumnezeu că mă bucur pentru frații mei, pentru că Dumnezeu îi întărește, Dumnezeu să-i binecuvinteze și pe noi toți. În Isaia 53, de la versetul 1, vreau să dau citire câteva cuvinte din partea Domnului. Cine a crezut în ceea ce mi s-a vestit, cine a cunoscut brațul Domnului, el a crescut înaintea lui ca o draslă slavă, ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. N-avea nici frumusețe, nici strălucire ca să ne atragă privirile și înfățișarea lui nu avea nimic care să ne placă. Desprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința. Era așa de desprețuit că ți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul. Înțelegeți, dragii mei? El așa de desprețuit că nu puteai să te uiți la fața lui. Atât de bajocorit era Domnul nostru Iisus Hristos, dragii mei. Și au bătut joc de un om care a fost plin de slavă. El a părăsit slava cerească, dragii mei, și a venit pe pământul acesta ca noi astăzi să avem dreptul cu El la masă. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul. Dragii mei, dacă stăm și realizăm lucrul acesta fiecare dintre noi și medităm la cuvântul acesta, n-avem cuvinte, dragii mei. Vă dați seama, părăsiți slava cerească, niciunul, spune cuvântul lui Dumnezeu, că nu s-a găsit în cer să vină pe pământ. Însuși El a venit pentru noi, ca noi astăzi să fim aici, în casa Lui de rugăciune. Lăudat și binecuvântat să fie numele Lui Cel Sfânt. Bajocorit era, dragii mei, scuipat, s-a pus o coroană de spini pe cap, îl băteau în cap, dragii mei. Vă dați seama, dragii mei, un Dumnezeu Sfânt a venit și a luat păcatul nostru, ca noi astăzi să stăm aici și să dăm slavă Lui. Nu merită lucrul acesta, dragii mei. Cu toții trebuie să facem lucrul acesta, să dăm slavă și cinste, pentru că El o merită. Noi știți ce merităm, dragii mei? Să ne smerim la spulberea pământului și să spunem cu toții, binecuvântat să fie El în veci. Pentru că prin rănile Lui noi suntem tămăduiți. Binecuvântat să fie Domnul. N-am să vă mai ridic, pentru că las pe fratele nostru, Dumnezeu să-l binecuvinteze, să continuă. Și zic ca Dumnezeu să vă binecuvinteze, dragii mei. Îndemnul meu din seara aceasta este, și dragostea mea care o am față de voi, cu toții trebuie să ne apropiem de trupul și sângele Domnului. Știți de ce vă spun lucrul acesta? Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune că cine nu se apropie de trupul și sângele Domnului, n-are viață în El însuși. De aceea noi când ne împărtășim, avem viață. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul. Zic ca Dumnezeu să vă binecuvânteze că m-ați ascultat. Amin.